Voi faceți sport în izolare? Vă provoc să lucrați cu mine următorul program de exerciții pentru a vă pune în formă și a vă energiza. Sunteți gata? Dați mai departe acest challenge și apropiaților voștri pentru a le face ziua mai bună. Lăsați un comentariu despre cum v-ați simțit și în ce loc ați făcut exercițiile. Să aveți o zi extraordinară!